Da, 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 da. Oh, молодец, молодец. Nu pune, bля, mâna pe râs, că el e, nahui, bolnav de joler. N-ai înțeles? Eu sunt bolnav, tu? Da, bля, sucă, na, închide gura. Și, bă, ahuită-i. Eu, ahuită-i. Tu e ahuit, bля, că nu-s bolnavă, tu ai înțeles, e pulă-i, că nu-s bolnavă, e joler, na, ți-am spus odată, na. Băi, pulă, și nu-i spulă, tu, băi. Jită, nahu. Băi, tu ai ahuită-i cu tătă, bля. Tu jită, nahu, pe mine m-ai obișnuit, nahu, că eu nu-s bolnav de joler, nahu, eu ți-am zis, na. Hai, fute-o, nahu, eu mă duc, bля, du-de aici, nahu, pideraz, bля. Ei, bля, e gandon, nahu, eu i-am zis, bля, am glumit, nahu, de el pideraz, na. Dar, bă, îmi pulă, nahu, că să chem bijora, ghele, e pideraz, na, așa, la, tarala, la, la. Băi, pule, давай, пока. Hai scoală, bля, și zahunia, bля, nu înțeleg, na. Hai, eu mă duc. E pulă, închide gura, na. Și s-a întâmplat, eu nu înțeleg, și s-a întâmplat. Tac, de azi înainte te-ți șreșii, îți duc pula, na, și sugni pula, așa, zis carolul, na. Ați înțeles, ei? Hă? Nu am înțeles, bă, și... Так, eu mai repet o dată, îți pe dragi ăștia de șreși, nahui, să-mi dă ei capustă, na. Nu am înțeles, blea. Cum adică eu îți dau capustă? Așa eu spus carolul, nahui, să-mi dă ei capustă, să-mi sugă pula, nahui. Всё. Gata, na. Fără întrebări. Cum fără întrebări? Blea, nu am înțeles, na. Ei! Здорово! Нахуй. Eu? Nu, tu. Eu lui i-am zis, nu ți-i, nu te spăra, ghine? Eu lui i-am zis, du-te nahui. Cum lui i-ai spus? Eu n-am zis, ia lămurești și s-a întâmplat. Tu sledi za bazaram, na. Și za hunia aia, să nu înțeleg. Cum și za hunia? Eu lui i-am zis, nu ți ești super deodat. Hai, blea, m-ați zaibit, mă duc acasă, na. Blea, parcă hui o знает, nu înțeleg, nahui. Și hui o знает, eu hui cu tătul, blea.